Salut! Sunteți pe canalul Gospodinii Vesele. În acest video vă voi arăta cum fac eu supă din carne de vită cu legume. Pentru aceasta avem nevoie de jumate de kilogram de carne de vită, 3 cartofi, 2 cepe, un morcov, un bostanel, o rădăcină de țelină. Puteți să adăugați și rădăcină de pătrunjel. Tot dă o aromă și un gust deosebit. Mazăre 200 de grame. Roșii în borcan. Pătrunjel și mărar. Condimente cu gust de legume. Modul de preparare. Tăiem carne cu bulețe. O amestecăm cu sare și piper. Puțin coriandru și boia. Adăugăm și puține condimente de legume. Punem carnea în ceaun și o rumenim puțin. Turnăm 1,5 litri de apă. Luăm spumă. Adăugăm legumele, cartofii, morcovul, ceapa, bostanelul, rădăcina de țelină. Lăsăm să fiarbă 15 minute. Apoi adăugăm mazărea și roșiile. Adăugăm 3 roșii strivite și jumate de pahar de suc de roșii. Și lăsăm să fiarbă până sunt legumele gata. La sfârșit, cu vreo 5 minute înainte să stingem focul, adăugăm pătrunjelul și mărarul. Poftă bună! Și vă rog un like, un subscribe și un share. La revedere!